La început, prin toate căutările, nici măcar nu ne-am gândit, nici măcar nu am luat în calcul județul Constanța, nici prin cap nu ne-a trecut. Dar, până la urmă, ceva te atrage la o bârșie. Am ajuns pe niște străduțe pe acolo și o vecină a venit cu un oarecare entuziasm. Hai că vă arăt eu ca să lăsați voi ce căutați pe aici, stele verzi pe pereți. În momentul în care ajungi în casă, ca proprietar, da, sigur că te uiți de data asta cu alți ochi. Ai timp să vezi toate detaliile, să vezi toate nenorocirile care sunt acolo. Primele zile au fost cumplite și chiar ne-am simțit descurajați și chiar ne gândeam că am făcut o mare prostie. Dar avem o vecină acolo care ne-a spus foarte senin așa. Ochii te sperie, mâinile te ajută. Am pus mâna la treabă, care va să zică, și până la urmă am reușit să scoatem ceva. Holul părea totul bine și în momentul în care am dat carpete de pe pereți și folii și așa mai departe, am descoperit că nu numai că era wood, dar peretele mai avea și o mare gaură în el. Casa, sigur că a fost dificil de curățat, dar cu timpul, pe măsură ce am tot adus obiecte, încet, încet, am început să ne simțim acasă. Partea din spate, aplecătoarea, cum mi se spune, unde avea un soi de bucătărie, așa la o primă vedere ne-am entuziasmat, ia uite, mobilier vechi, putem să restaurăm, să facem și așa mai departe, dar totul până am început să punem mâna pe ele și să tragem de ele, că erau super putrede. Toate sertarele erau pline cu șoareci morți, fel de lucruri în care nu s-a mai umblat de ani de zile. Mobilierul era mâncat de carii, așa că bineînțeles că l-am scos afară și n-am mai avut ce să mai înțelegem din el. Sigur că suntem încă în condiția de provizoriu. Mai exista un fel de cameră de iarnă care se pare că avea și o sobă. Tavanul mai avea un pic și cădea. Doar am scos totul afară, am dat un var pe pereți, atât cât să putem să respirăm. Spațiul ăsta e un spațiu care practic ne-a atras, să zicem așa, energetic. Pentru că avea nevoie de oameni care vor să salveze, care vor să păstreze. Iar noi, așa cum suntem construiți, exact ăsta este genul nostru. La început era totuși ceva ce ne punea un pic pe gânduri. Măi, dar oare de ce? Toate le descoperi cu amănuntul în momentul în care efectiv te apuci și începi să scoți. Pe măsură ce am început să curățăm, sigur că s-au eliminat foarte multe lucruri de acolo. E adevărat că spațiile au fost grajduri pentru animale. Volumul de gunoi a fost enorm, dar între toate gunoaiele astea am făcut o selecție și am reciclat, să spunem așa, am pus deoparte tot ce se putea folosi, inclusiv din lemnele vechi, din fiare, metale, table, tot ce am găsit pe acolo și se poate refolosi, le-am pus deoparte. Am valorificat aproape tot ce se putea valorifica. Își așteaptă rândul fiecare să devină ceea ce am văzut în prima zi în care am intrat pe poartă. Le-am vizualizat, ca să spunem așa, cu ochii minții. Este doar faza de început, dar
piatră cu piatră, element cu element, floare cu floare, bulb cu bulb, începe să construiască un spațiu de vis care chiar va deveni un spațiu de inspirație pentru cei care vor veni să se joace cu imaginația și cu creația. Curtea are o poezie. Ea ne-a fermecat cu această vegetație, cu copacii aceștia mari. Grădina a avut și ea parte de o răscolire, de un zbucium. În momentul în care deschideam ușa din spate și vedeam muntele de gunoaie care pur și simplu mă băga în depresie și mă gândeam că n-am să mai reușesc să mai termin niciodată. Noi am făcut o igienizare, am tăiat felul de lăstărișuri care nu-și aveau rostul, ce a fost mai mare, ce a fost mai frumos și ce a fost bine amplasat, noi am păstrat. Iată că după ceva vreme imaginea este cu totul alta când, mai ales primăvara, când deschid ușa din spate și văd lalele, văd gheocei, viorele, zambile și sunt tot felul de flori din astea de câmp care sunt de-a dreptul splendide. Fiecare copac la rădăcină avea plastic, gunoaie, șosete, țizmene, pantofi, capace de WC, cauciucuri și tot felul de fiare. Au fost luate la mână absolut toate gunoaiele, luate la mână, adunate cu mâna. Am vorbit de câteva tone de gunoi. Ne-a luat câteva luni. Imediat după ce am cumpărat, am cumpărat în decembrie și începând de pe 2 ianuarie până la jumătatea lui februarie n-am făcut nimic altceva decât să curățăm gunoaie. Imaginile sunt copleșitoare și pentru noi, adică sunt de-a dreptul incredibile. E de necrezut acum când ne uităm la ele și revenim un pic în urmă. E ceva ce nu pot să conștientizezi. Deși noi am fost cei care am adunat cu mâna fiecare bucățică de gunoi de acolo, încă pentru noi este un șoc de fiecare dată când ne uităm pe aceste imagini. Primele sfaturi pe care le-am primit în tai tot aici, razi, cureți, arzi, dispești și pui porumb. O perioadă ne-am apucat și noi să luptăm un pic cu natura și chiar nu merită să te pui împotriva naturii. Prin urmare, am lăsat iarba să stea pur și simplu necosită, netunsă. După ce am pus curtea la punct, am dat drumul la câteva mici proiecte. Sigur, avem și un loc pentru dușuri, 2 dușuri, foarte simple, dușuri de campanie, că am jucat un pic cu piatra acolo și am făcut un mic paviment așa în stil roman. Asta dă un pic de savoare spațiului. Pe lângă asta aveam nevoie și de spații de toaletă. Avem 2 spații de toaletă cu compost. Toaleta cu compost face parte tot din principiul acesta al reciclării, al recirculării elementelor în natură. Prin urmare ne-a fost mai ușor, așa decât WC-ul tradițional, cum era, WC-ul mioritic. Folosind materialele pe care le-am găsit acolo, cărămizi și piatra de acolo din zonă, am creat un spațiu în care poți să te relaxezi seara și să privești un foc de tabără și să stai la povești. Toată lumea era curioasă să vadă care sunt nebunii care au avut curajul să ia acolo. Iată că noi am fost nebunii. Am avut și momente libere, ne-am dat așa câte un răgaz ca să ne putem încărca. Ne-am plimbat, am descoperit
zonele de pe lângă, am început să cunoaștem oameni, am început să identificăm potențialul zonei, ca să spunem așa. Ne-am făcut prieteni și în felul ăsta am fost motivați. Se conturează niște lucruri de făcut foarte interesante. Sunt lucruri pe care alții poate doar le visează sau le văd în imagini. Pentru asta trebuie să fii și deschis, trebuie să-ți dorești să vezi lucrurile astea. Noi încercăm să ne bucurăm de ele și să ne dăm răgazul să le descoperim. Avem la 20 de kilometri un set de prieteni cu care ne vizităm foarte des și schimbăm păreri, idei. Suntem ca pe vremuri, facem trocuri. Între toate acestea am avut și evenimente importante, am avut și lucruri de sărbătorit, am avut și întâlniri interesante. Avem prietenele noastre, lebedele de la Marea Neagră. Avem un loc unde în fiecare an mergem și ne întâlnim cu ele. Sigur că am avut și momente în care ne-am simțit descurajați și chiar copleșiți. Ne-au întâmpinat oamenii locului cu brațele deschise, atât de deschise că ne-au golit toată casa, cu frigider, cu mașină de spălat. Am ajuns de la un frigider de ultimă generație la lucruri cumpărate la mâna a doua de pe temiriunde, dar nu ne-am oprit. Și dacă nu ne-am oprit atunci, bănuiesc că nu ne mai oprim până când nu ne împlinim ceea ce am avut în minte de la început. Se dau cu pensula? Sau și oricum e bine să întrebi. Da. Păi depinde ce. Dacă e doar o pată, scurgem acolo o leacă, ceva. Și aici tu ai albastru sau nu ai? Sunt curios să văd eu. Aveam grupă de copii și când au văzut așa negre, mai puțin să plângă. Cum e? Dă pompă și după aia apeși pe mâini. Așa, dă-i. Cred că o să iasă o chestie subtilă. Chiar se pun pe sticker.